Gata, sunteți în direct. Da? Da. Și acum pescarii amatori, partea a treia, da? Pentru toate cunoștințele noastre, ține Mișu. Din Constanța, din București, din Tomis Nord, toate cunoștințele. E, poate vine Nentu Găurică. Nentu Găurică. Pe baltă la Conacu și Zarguzon. Să nu luați că am fost și ieșit. Așa, acum leagă-l și bagă-l la locul. Avem un expert aici, în pescuit. Gabi. Da. Mulțumesc, mulțumesc. Tomis Nordu, băieții. Hai, arată-l pe trofeu. Și trofeul. Opa, asta e ușor. De o țuică. Luat la 4 dimineața. Nu vrea să stea cu minte. Deloc. Ia să vedem. Că s-a cumințit. Deloc. Nu vrea să stea liniștit. Frumos.